cea mai importantă arhitectură ecleziastică a cetății Sighișoarei, construită pe dealul școlii, la o altitudine de 429 de metri, aici fiind și ultimul punct defensiv al cetății Sighișoarei. O biserică catolică, la începuturi, sub hramul Sfântului Nicolae, Reforma luterană în Transilvania, definitivată jumătatea secolului al XVI-lea, reformatorul a fost Iohannes Sonterus. Biserica a devenit ulterior Biserică Luteran-Evanghelică. De aceea, mult mai târziu după reformă, de-abia la sfârșitul secolului al XVIII-lea, freștele din biserică au fost acoperite, iar în urma restaurărilor, redescoperite. O restaurare a fost în 1934, iar ultima în perioada 92-2003, cu ajutorul Fundației Messerschmitt din München și Ministerul Culturii. La intrare, în donjonul turnului, o să vedeți, sunt 21 de pietri funerare cu însemne de breaslă și oameni importanți ai comunității, îngropați în pardoseala bisericii, expuse în mai lespezile de mormânt în donjonul turnului pentru câștigarea de spațiu și protejarea lor, pur și simplu. Piatra funerară a lui Stephanus Mann a fost ciopită de către un sculptor sibian, Elias Nicolai. Stephanus Mann a fost șeful breslei aurarilor și primarul cetății Sighișoarei și tata al bisericii. El a murit în anul 1647, a fost o mare epidemie de ciumă. A fost îngropat în pardoseala bisericii din deal. Deci o colecție de lăzi de zestre, utilizate mai târziu ca lăzi de provizii, găsite în podul bisericii din Brădeni, Hendorf, în direcția Agnita. Sunt foarte interesante pentru că nu s-au folosit cuie pentru asamblarea lor, numai cuie de lemn și îmbinare. Sașii aveau tradiția la începuturi, își țineau înăuntru, haine de duminică, bijuterii, pentru că s-au găsit și compartimente mai mici, plapum, perin. Ulterior a fost duse în podul bisericii și țineau înăuntru, slănină, făină. În caz că erau asediați, se treceau în cinta fortificației și aveau alimentele pe durata asediului. În cetatea Sighișoara existau alte tradiții, erau gropi secrete în formă de pară. Erau tapetate cu lut și paie, ca să țină mai bine grânele, iar capacele aveau emblema la fiecare breaslă. Numai câteva persoane știau unde se află aceste gropi secrete în cetate. Una dintre ele umbra prin cetate cu o sfoară lungă, cu noduri pe ea și bucățele de lemn, probabil, să măsoare să-și dea seama unde se află gropile. La intrare o să vedeți un triunghi galben și odată, 1488, un ochi tăiat în jumate, însemnând 4 în scriere gotică, iar de desubt e scris în latină: această lucrare a fost încheiată cu ajutorul lui Dumnezeu de Sfântul Gerhard pe 23 septembrie. Scrie că a fost și o zăpadă mare în acea zi, că au înghețat crengile la pomii fructiferi. Semnat Jacobus Kenlinger, din localitatea St. Wolfgang, lângă Salzburg, Austria, Salzkammergut. El a făcut freștele la intrare cu patimile lui Isus și Sfântul Francii din Asisis când primește stigmatele. În a doua etapă a freștelor în biserică.
În naosul bisericii o să vedeți reprezentări cu Sfântul Gheorghe. De remarcat una, o să vedeți că Sfântul Gheorghe e călare pe cal, prințesa duce dragonul îmblânzit spre cetate. Să vedeți că dragonul este în lesă. Mai avem numai două reprezentări de genul acesta în România, biserica din Mălângrav și cealaltă la Sucevița. Am înțeles că acolo duce Ștefan cel Mare, dragonul îmblânzit. Frumoase sunt stranele, sculptate în lemn de tei și măr, un meșter sighișorian, Johannes Reichmund, el fiind și printre primii care au utilizat această metodă în Transilvania, în tarsiere, datează din 1523, iar în strana din stânga este intarsiată o frază în germana veche care zice așa: cel ce dorește să șadă în această strană și nu știa vorbi latinește, mai bine să iasă afară, dacă nu va fi despăducheat cu bățul. Frumos și tabernaculul, a fost cioplit în gresie albă în anul 1500, sculptor sibian, și în perioada catolică se ținea cu mânecătura nouă, adică pâinea și vinul, considerat cel mai frumos din Transilvania. O să vedeți o colecție de altare poliptice și triptice aduse din împrejurimile Sighișoarei, din diferite biserici evanghelice săsești. Perioada altarelor e 1500-1520. Se remarcă altarul pictat de către fiul lui Veit Stoß din Nuremberg, fiul Johann Stoß, adus de la Biserica Mănăstirii, cea de lângă turnul cu ceas. 1515 aproximativ. Să vedeți altarul dedicat Sfântul Nicolae, adus de la Biserica din Cund, altarul dedicat Sfintei Ursula, Biserica din Beia, iar altarul principal a fost adus de la Biserica din Șaeș, dedicat Sfintei Ana, mama Fecioarei Maria. Sub altar, să vedeți o veche capelă, construcție romanică, 1200, folosită ca fundament pentru biserică, iar după reforma luterană, transformată în criptă. Dedesubt sunt 60 de morminte în ziduri, 30 pe stânga, 30 pe dreapta, zidite la ultima restaurare. Se văd mai niște nișe zidite, suprapuse, pentru că aceasta e singura biserică cu criptă veche din Transilvania. În perioada medievală, cimitirele se aflau în biserică și în jurul bisericii. Mormitele cele vechi, mă refer, din cetate. Partea stângă, unde se află capela mortoară, înainte a fost turnul aurarilor, că era cel mai mare și cel mai impunător. Partea de sus era poleită cu aur. Băteau razele de soare în el, se vedea de la kilometri departare. A trăznit în el, începutul secolului al XIX-lea, nu a mai fost reconstruit, a fost dărâmat, s-a construit printre primele săli de sport din România pentru elevii de la școală, de la școala Iosef Altri. Nefiind destul de căpătoare, în 1936, un arhitect, Franz Letz, a transformat-o în capelă mortoară a cimitirului. De atunci e folosită pentru cimitir. A fost turnul aurarilor cu bastonul Castaldo, iar între vechiul turn al aurarilor și turnul frângherilor, cel și singurul turn locuit al cetății Sighișoarei, tot timpul a fost locuit, prima dată de către breasla frângherilor, până jumătatea secolului al XIX-lea, când a început industrializarea în Europa și atunci ele au dat faliment. Și a fost transformată în casa celui care îngrijește cimitirul evanghelic. Între cele două turnuri a fost un zid de apărare.
La invazia curuților, în 1706, zidul de apărare al cetății a fost aruncat în aer și de atunci cimitirul evanghelic. Partea stângă este pusă sub patrimoniul UNESCO, este partea veche a cimitirului și sunt niște monumente splendide, pot să spun. Orga bisericii a fost distrusă la Revoluția de la 1848. Aceasta este din anul 1858, construită de către un austriac, Carl Schneider. Are 600 de tuburi, mecanică, are și partea veche cu pedale. E funcțională. Noi pe perioada verii avem concerte. Stagiunea concertelor începe în mai, se termină la începutul lui octombrie, fiecare vineri, de la ora 18. Dacă nu e aici, este jos la Biserica Mănăstirii și acolo avem concerte. Pe anul 2004, biserica a primit premiul Europa Nostra. Am concurat cu peste 100 de biserici restaurate în întreaga lume și această biserică a primit premiul întâi.